Bun găsit, doamnelor și domnilor! Astăzi vom vorbi despre libertate, despre ce înseamnă să fii liber, să vrei să fii liber și despre ce înseamnă să lupți pentru libertate. Este o poveste pe care mulți o știți, o poveste a unei familii din Nucșoara, povestea familiei Arnăuțoiu. Poate știți, poate nu știți, cei mai tineri poate ați auzit ceva, dar v-a trecut această informație pe la ureche, așa. Și mi-aș dori ca discuția din această seară, din această zi, să fie cu dedicație specială pentru cei tineri, cei care se gândesc că au dreptul la libertate, că totul e posibil în ziua de azi. Haideți să ascultați o poveste despre ce înseamnă să lupți pentru libertate. Și pentru că familia Arnăuțoiu are mai multe povești, este așa o istorie întreagă, astăzi o să ne concentrăm pe unul dintre membrii familiei. Este vorba de Anton Arnăuțoiu, mai puțin discutat, mai puțin cunoscut, mai puțin analizată viața sa, dar veți vedea că lupta anticomunistă din Mușcel a fost făcută și în munți, a fost făcută și de acasă. Și am bucuria și plăcerea să am alături de mine pe fiica lui Anton Arnăuțoiu, Laurenția Arnăuțoiu. Bine ați venit la noi în studio. Mulțumesc. Și pe o bună prietenă și foarte bună cunoscătoare a întregii istorii a familiei Arnăuțoiu, Lavinia Bădulescu, doamna profesoară, care știe atât de multe despre istoria Câmpul Lungului, încât cred că ar trebui să inventăm o rubrică specială aici la Mușcel TV despre tot ceea ce știe. Mulțumesc mult! Da, vorbeam despre familie și că e o istorie întreagă, s-ar putea scrie volume întregi de istorie despre fiecare membru al familiei Arnăuțoiu în parte. Și ca să facem așa o introducere și să înțeleagă și cei care nu știu exact despre ce s-a întâmplat, să vorbim despre familie, despre cum a început, de fapt, această luptă a familiei Arnăuțoiu pentru libertate. În primul rând, mulțumesc mult că ați fost de acord, televiziunea Mușcel TV a fost de acord, pentru că eu doresc să îl omagiez pe tatăl meu, trecând 20 de ani de când el a plecat la cele veșnice și având o sumă de mărturii atât înregistrate note biografice, dar și înregistrări audio cu Nucșoara, cu școala din Nucșoara, dar în special cu perioadele crunte, vicisitudinile, umilințele perioadelor în care frații lui Anton, tatăl meu, frații lui Toma și Petre au decis să pună la punct grupul de luptă armată anticomunistă Haiducii Mușcelului, luând calea Codrilor, munților și în urma acestei decizii, cât de întreagă comuna Nucșoara, care a susținut prin prestigiu bunicilor mei, învățătorul Iancu și bunica mea, Laurenția Arnăuțoiu, cred că este foarte bine și așa cum am specificat, mulțumesc încă o dată, sunt pagini de istorie, de adevăr istoric, pe care și tinerii, și cei mai puțin tineri, să-și reamintească, să le afle, să le cunoască despre istoria poporului nostru și a zonei acestui județ. Și pentru că voi puncta despre familia Arnăuțoiu, toată România a avut multe familii cu un spirit de sacrificiu, care au socotit că pentru apărarea patriei, pentru apărarea credinței strămoșești, pentru dreptate și, așa cum se știe, pentru monarhie, perioada respectivă,
n-au precupețit niciun efort, și-au sacrificat vieți și-au, nu mai spun, punându-și în balanță situația pe care o aveau și și-au luptat pentru aceste adevăruri. Contextul istoric este foarte important pentru că vorbim de anul 1947, după ce regele a fost forțat să abdice. Și exact. În România s-au creat mai multe grupuri de rezistență. Sunt 1900 și ceva, vreo 2000 de grupuri de rezistență. Asta înseamnă mii și mii de oameni, mii și mii de familii care au fost angrenate, pentru că la noi se știe, au fost cele două grupuri, de fapt, unul și care s-a scindat, Arnăuțoiu și Arsenescu, în zona Mușcel. Dar la nivelul României au existat aceste două, aproape 2000 de grupuri de rezistență. Deci nu vorbim de fapte de eroism izolate, nu, sporadice. Era un context național, erau foarte mulți oameni care încercau să lupte împotriva invadării României de către comuniști. Prin această luptă, grupuri de rezistență, efectiv grupuri de rezistență, și încercau să lupte până când așteptau să vină aliații, cineva, englezii, americanii, nu se știe cine, ar fi venit să oprească tăvălugul Uniunii Sovietice. Asta este contextul istoric. Exact. Doamna Bădulescu, mă completați cu contextul istoric? Într-adevăr, după ocupația sovietică în sud-estul Europei, și România a avut cel mai mult de suferit alături de celelalte țări est-europene, pentru că influența sovietică a fost de 90% la noi, ceea ce a fost copleșitor. Sigur că e interesant de văzut faptul că era un spirit al epocii, era un spirit de dreptate și de libertate. Și îmi permit să fac o mică paranteză. Ce înțelegem prin libertate? Libertatea de a fi independent, dar o independență relativă, să ai dreptul să creezi, să ai dreptul să lucrezi, să ai dreptul la o convingere religioasă, la o convingere politică, fără să lezezi pe cel de lângă tine. Aceasta este adevărata libertate și recomand tinerelor generații să reflecteze cu atenție asupra acestei noțiuni de libertate și să înțeleagă că e absolut diferită de libertinaj. Libertinajul e cu totul altceva, e o comportare fără limite, o comportare ușuratică, o comportare care dăunează atât celui care o exercită, cât și celor din jurul său. E bine să fie făcută, părerea mea, această precizare, pentru că ne întoarcem la generațiile din perioada postbelică, după cel de-al doilea război mondial, și vedem că aceste generații, ele erau crescute într-un anume spirit de sacrificiu, cum a spus și doamna Laurenția, pentru țară, pentru credință, pentru rege, așa era chiar și jurământul când se pleca la rezistența militară armată anticomunistă. Interesant e că s-a pornit la o rezistență militară cu gândul, așa cum a spus și dumneavoastră, va sosi o zi H, o oră H, când vor veni aliații și armata noastră din subcarpații României să fie gata de ripostă și să apere neamul românesc, nu să lupte împotriva armatei române, ci împotriva armatelor cotropitoare. Din nefericire, după două războaie, sigur că Europa era destul de secătuită de surse materiale, de surse economice, social era destul de bulversată și nimeni nu mai dorea să reînnoiască chemările pe front și la lupte. Și atunci ai noștri săraci au sperat acel vin americanii să ne salveze, dar din nefericire istoria a fost crâncenă și lupta lor de armată bine organizată, numai de cadre militare, cu instruire specială în munți, s-a transformat într-o luptă de supraviețuire. Familia Arnăuțoiu
cum spunea doamna Bădulescu, în perioada aceea oamenii aveau niște trăiri foarte puternice, niște știau să țină la pământ, știau să țină la țară, știau să țină la propria libertate. Și în familia Nonțoiu, credința țărănistă era puternic înrădăcinată și atunci cred că și această opțiune politică a făcut ca familia și cei din jur care aveau aceleași convingeri, nu neapărat politice, pentru că era mai mult decât politică, era un fel de a gândi. Aceleași crezuri, aceleași idealuri, pentru că vă completez, bunicii mei și bunicul meu, care peste 40 de ani fusese învățător în comuna Nucșoara și alături secondat extraordinar de bunica mea, a implementat în sufletul nușciorenilor și tuturor generațiilor de copii, de elevi, ca și în copiilor, cei cinci copii pe care i-au avut, dragostea de țară, demnitatea, patriotismul, credința, lupta pentru adevăr, pentru dreptate și pentru rege. Și vreau să fac o completare la cele spuse de dumneavoastră și doamna profesor în legătură cu de ce au decis aceste grupuri de a pleca în toate zonele din țară, de a se angaja în această luptă anticomunistă. Așa cum tatăl meu mărturisește specifică mărturiile lui, ca un cap de pod, în eventualitatea în care americanii sau alții veneau să ne salveze de comunism. În aproape toate grupurile exista această pregătire militară pe această idee. Și dacă ne aducem bine aminte, și în mod foarte tragic, au avut loc aici, în 1946, alegerile falsificate. Și sigur că atunci, într-adevăr, cetățenii acestei mari regiuni, muștelene, argeșene, au spus: nu mai putem sta, trebuie să luăm o decizie. Mai ales că au fost alegeri trucate, falsificate, dar cu mare Exact. violență. Au fost victime chiar și în zona Exact. Muștelui, au fost Exact. oameni Exact. împușcați chiar în ziua alegerilor. Personalități ale zonei, cum a fost omul politic, politicianul de marcă, domnul Șuța, printre foarte mulți alții. Da, și în acest context apare Tomar Năuțoiu, care ia legătura cu colonelul Arsenescu. Și aici, de aici, începe povestea care s-a răsucit așa în timp și Dezvoltat. a devenit o mare dramă, dar și o lecție serioasă de viață pentru noi, cei care suntem astăzi. Și de patriotism, eu susțin mereu și de patriotism. Pentru că unchiul meu, Toma, fusese deblocat în 1946-47 din armată. La începutul anului 48, domnul colonel Arsenescu, când deja grupul dânsului instituit la Dragoslavele Rucăr, Muntele Roșu, așa cum se știe, n-a supraviețuit foarte mult, și dânsul fiind militar, domnul colonel, sigur, împreună cu domnul avocat Lazea, l-au contactat pe unchiul meu la București și s-au gândit să instituie și în această zonă un grup de luptă armată anticomunistă. Așa cum specifică, cum prezintă și tata în mărturii, în 1949, în martie, unchiul Tomiță îi prezintă lui tata decizia lui de a pleca, de a constitui grupul Haiducii Mușcelului și de a se angaja în această luptă de eliberare de comunism. Se pare foarte, foarte important acest moment. De ce? Raportat la nivel de familie, pentru că era o hotărâre extraordinar de serioasă. Nu pornești fără să te gândești că repercursiuni vor fi la nivel de familie. Îmi închipui că a ținut să le spună fraților, mamei, Sigur. tatei,
ce va face și într-un fel să obțină și acordul lor și Da. acordul că ei vor putea să suporte ceea ce urmează. Cred că erau conștienți Co că da, vor absolut. fi repercursiuni la nivelul întregii familii. Absolut și e bine să punctăm că fiecare își lăsa o poziție de viață onorabilă cu familii. Unchiul meu era căsătorit cu fica unui industriaș, unui domn industriaș din Corbi, familia Nițu, în 47. Îmi povestea tata că au cumpărat un apartament la București, pe strada Lascăr, numărul 18, și primele întâlniri cu domnul colonel Arsenescu și acolo au avut loc. Ca să iei decizia de a-ți lăsa o poziție de familie, de viață confortabilă, să spun, onorabilă, și să te angajezi într-o luptă unde sorții pot foarte bine să nu tindă spre izbândă, și dacă știm foarte bine, mișcarea de rezistență anticomunistă din Făgărașii de Sud, că aici a fost grupul Haiducii Mușțelului, a fost socotită ca cea mai longevivă din Europa, Fost nouă datorită. ani de rezistență. Exact, aproape de 10 ani, Da. aproape de 10 ani. Și prin conduita și priceperea unchiului meu, care așa cum se știe și cum tata ne povestea, deținea arta militară la cele mai înalte culmi, mai ales că dânsul fusese, unchiul Tomiță, ofițer în garda regală după victoria și participarea victorioasă și medaliat în luptele din 1944 din Budapesta, că a fost medaliat, iar doresc să punctez că toți fiii învățătorului Iancu Arnăuțoiu, care luptaseră, cu excepția lui Uncu Petrică, că nu avea vârsta, avea doar 16 ani când s-a dezlănțuit al doilea război mondial, ceilalți, unchiul Neluț, primul născut, unchiul Tomiță, al doilea fiu, tata, al treilea fiu, au participat în al doilea război mondial, au luptat, au fost medaliați, ca Și și bunicul. au fost subofițeri, ofițeri, deci nu au Exact, fost exact, soldați. Ei au exact. avut o pregătire militară, evident, și o pregătire politică, și evident că și din familie aveau cunoștințele necesare în așa fel încât să analizeze și contextul politic, nu doar să Exact. se ducă la război pentru România, ci înțelegeau foarte bine contextul. Pentru că au fost și foarte mulți dintre cei care au participat la al doilea război mondial, români, care n-au înțeles foarte bine contextul, erau militari, erau luați efectiv înrolați fără să știe de ce se duc, dar nu puteau să spună nu, pentru că erau considerați dezertori. Dar vorbim despre trei bărbați care s-au înrolat practic în acest război ca specialiști și știau efectiv ce înseamnă acest război și pentru ce se luptă în acest război? Ce înseamnă să lupți pe front în condiții de multe ori extrem de vitrege, și da, au știut de ce decid. Ca o privire de ansamblu asupra familiei învățătorului Iancu și Laurenția Arnăuțoiu din Ucșoara, ei au avut alături de acești patru fii și o fiică, doamna mătușa Care mea tocmai a fost Lenuța, care sărbătorită la 100 de ani. centenară și este un lucru extraordinar, pentru că a reușit, deși în acele vremuri, după ce frații ei au fost prinși, executați, părinții morți în închisoare, și dânsa a trecut timp de 6 ani și jumătate prin închisorile din țară, închisorile comuniste. Și tot ceea ce a însemnat după închisori, când nu mai putea să-și găsească de lucru, să trăiască, să poată să-și desfășoare o viață normală, pentru că era
eticheta pusă de societate și era un fel Exact. de paria care automat trebuia să fie refuzată de societate. Da, am vrut să dezvoltăm acest context în așa fel încât să se înțeleagă că acești haiduci ai mușcelului nu sunt haiducii aceia din Evul Mediu, când jefuiau la drumul mare ca să să ia de la bogat, să dea săracilor sau să păstreze pentru sine. Nu, vorbim de alt gen de haiduci, vorbim de oameni care au încercat să reziste armat prin toată România și existau chiar legături între aceste grupuri inițial, adică era un fel de armată constituită în așa fel încât România să poată să fie eliberată în momentul în care se va putea și se va da semnalul din exterior. Nu s-a putut și uite așa începe epopeea familia Arnăuțoiu. Meritul acestor ofițeri superiori care au organizat rezistența armată și implicit meritul lui Toma Arnăuțoiu și al lui Petre a fost acela că ei au instruit pe cei de lângă ei, pentru că nu puteau să ducă singuri o luptă de rezistență. Au avut legătură cu nucșorenii, cu cei de lângă ei, din satele, din comunele învecinate, oameni de foarte mare încredere și au trebuit să fie instruiți cum să tragă cu arma, cum să organizeze o serie de acțiuni de aprovizionare, de păstrare a proviziilor, de salvare, de autosalvare în cazuri de primejdie din luptele de urmărire pe care le exercita securitatea asupra lor. Ori acesta este meritul enorm, că au conștientizat nu numai tehnica de luptă acești săteni și tactica de luptă, și au conștientizat, așa cum ați spus mai înainte, rațiunea pentru care luptă. Ei luptau să-și apere dreptul de proprietate. Se spunea că Uniunea Sovietică a făcut colhozuri și că vine cu colectivizare și îi dimicește și le distruge proprietățile și dreptul la independența materială, firească, la gospodăria casnică. Și atunci, sigur că atât instruirea tactică, dar și conștientizarea politică au jucat un rol fundamental ca ei să fie susținuți până la capăt. Să reușești să îi convingi pe atâția oameni să creadă în tine și să fie alături de tine indiferent de consecințe, mie mi se pare extraordinar. Este, nu știu dacă în ziua de azi cineva ar mai putea avea atâta încredere în cel de lângă încât să se sacrifice până la moarte numai ca să-i ajute pe niște oameni să lupte în continuare pentru libertate. Este un fenomen greu de înțeles în ziua de azi, dar atât de profund la nivel mental, la nivel de sentimente, încât și această zonă poate fi dată ca exemplu. Realitatea este că prestigiul bunicilor mei, apropierea de toți nucșorenii și pot să spun aici că ani de zile când se achiziționau de la foștii bogătași din zonă câte un petic de pământ, bunicul meu era cel care era garantul la bănci și se întâmpla de foarte multe ori să se întârzie neputându-se achita și... Dar prestigiul bunicilor mei a contat și acesta foarte mult și doar un exemplu vreau să mai dau. După prima detenție a bunicului meu, 49-1956, când se întorcea din închisoare, așa cum spune și tata în mărturiile lui, sute de nucșoreni l-au așteptat la câțiva kilometri și l-au întâmpinat cu bucurie că se întoarce învățătorul lor drag, se întoarce acasă. Este mare lucru, îți dai seama atunci de
ce-a însemnat acest om și mulți alții în țară, peste tot, în toate regiunile țării noastre, ce-a însemnat aceste persoane la hotărârea românilor de a lupta împotriva comunismului. Avem așa, o familie cu Iancu Arnăunțoiu, stâlp al Nucșoarei. Avem pe Laurenția Arnăuțoiu, mama a 5 copii, crescuți foarte bine, trimiși la școli, educați și învățați să devină oameni importanți în societatea românească, pentru că toți au fost trimiși la școli, toți au fost lăsați să-și caute drumul în viață, nu păstrați în bătătură. E greu să-i vezi apoi plecând rând pe rând la război. Unul a și murit, primul, Ion Neluț. Da, Ion îi se spunea Neluț. A murit după 2 ani și 8 luni de front, evidențiindu-se în toate luptele. A căzut eroic în Crimea la Bacchisarai. Așa cum știu, era talentat în detectarea minelor, fiind vânător de munte Călări. Din păcate, când i s-a dat ultima misiune, de fapt o misiune suplimentară, pentru că de mult trebuia să vină acasă, n-a mai urcat pe cal și a mers gânditor, așa, în februarie 44, alături de batalion, și a călcat pe o mină și a fost fatal acest lucru. Apoi unchiul Tomiță, la fel ofițer, urmase școala Regele Ferdinand din Craiova, liceul militar, și apoi pregătirea ulterioară, ofițer în garda regală, a luptat pe front pentru în Budapesta, tot așa rănit, decorat. Apoi tatăl meu, despre care și aici am să prezint. Începem să vorbim, da, despre tatăl dumneavoastră. Singurul dintre cei 4 băieți, așa cum am specificat, unchiul Petrică, n-a fost pe front, dar și-a adus tributul de bun român, de bun patriot, de bun creștin, alături de fratele lui Toma în lupta anticomunistă. Tatăl meu, deci, este al 4-lea copil al învățătorului Iancu Arnăuțoiu din Ucșoara și al 3-lea fiu, pentru că era cel mic, unchiul Petrică. Tata se naște la 30 ianuarie 1924, dar după stil vechi religios, în 17 ianuarie, ziua Sfântului Anton. De acolo și i s-a dat numele de Anton, prenumele. Școala primară o urmează în Ucșoara, bineînțeles, avându-l pe tatălui învățător. Apoi liceul Dinicu Golescu, pe care îl absolvă în 1943 și, așa cum reiese din diploma de bacalaureat foarte interesantă și deosebită, un format mare cu insemnele monarhiei, Institutul Cultelor și Culturii Naționale, o absolvă pe poziția 18-a din 107 candidați din toate zonele din județ, Pitești, Curtea de Argeș, Topoloveni, Găiești, Slatina, Târgoviște. După absolvirea liceului, se înscrie și, interesant, nici n-am știut decât când i-am recitit mărturiile, se înscrie la școala de rezervă ofițer aviație, dar se înscrie aici la un centru militar care exista în Câmpul Lung. Însă școala era la Pipera Băneasa, în cadrul Centrului de Aviație Român. I-a plăcut foarte mult, ne povestea după aceea și mie și copiilor mei, avea sentimentul că acolo, sus în văzduh, este mai aproape de Dumnezeu. Pentru că trebuie să specific, și tatăl meu și mama mea au fost foarte credincioși. Și susțin acest lucru pentru că, gândindu-mă
că unchiul Neluț a murit pe front. Ceilalți doi frați ai tatălui meu au fost executați. El rămăsese singurul fiu al acestei familii să supraviețuiască depășind toate vicisitudine, toate umilințele prin care a trebuit să treacă. În luptele din august 1944 de la Băneasa, în apărarea orașului București și a unității militare unde era, tata este grav rănit, mitraliat, îi sunt perforați plămânii, este internat într-un sanatoriu pentru că avea viața, îi fusese pusă viața în pericol și din acest sanatoriu câțiva ani de zile s-a perindat în țară prin diverse instituții de sănătate. Într-una din ele a și cunoscut-o pe viitoarea soție și pe mama mea. De-a lungul perioadei, în special frații deja plecaseră în 49 în munți, este supus unor suite de torturi, rețineri de către securitatea română de atunci. Prima reținere este în 1947 la Domnești, se întorcea cu soția fratelui de la București și este reținut o noapte la Domnești. Apoi în 1950, când era în sanatoriu, pentru tratarea rănilor de război care periodic se redeschideau și dădeau, în afară de temperatura de 40-41 de grade, îi puneau efectiv viața în pericol, un periplu de internări. Urmează în 1956 a treia arestare la București și așa, o ironie a sorții, pot să spun, culminează cu arestarea din 1988, înainte de, cu un an de apariția Revoluției Române. Este arestat la aproape 70 de ani în orașul Sighișoara, unde noi am avut domiciliu obligatoriu, și eu și fratele meu, cu tata și cu mama, atâția mari de ani. Deci, probabil că dacă n-aș fi fost evenimentele din 1989, ar fi fost continuu anchetat și reanchetat în continuare. Pentru că acest episod important din istoria Mușelului n-a putut fi uitat nici în ziua de azi. Sunt oameni care încă au resentimente față de ceea ce s-a întâmplat și încă nu înțeleg cu exactitate ce s-a întâmplat. Anton, tatăl dumneavoastră, știa probabil, adică frații au venit, i-au spus, înțelegea și mă gândesc că poate ar fi plecat și el în munți dacă nu ar fi fost grav rănit și sănătatea chiar nu-i permitea. Categoric și spune în mărturiile dânsului și ne-a spus și nouă și mie și copiilor mei, dacă sănătatea ar fi permis, sigur era alături de frații lui Toma și Petre. A fost alături de ei, trimițându-le ani de zile din pensia lui de invalid de război, trimitea la Nucșoara la părinți sau găsea diverse ocazii să-i susțină modest cum putea și pe aceștia plecați și... Sigur, miliția de atunci nu cunoaștea fișa de imobil și știa că viu frecvent în București. Astfel mi-a spus de câteva ori din mulții că s-au interesat cei de la miliție, se interesau când vin eu în București și să mă anunț la poliție, lucru pe care sigur nu l-am făcut. Așa am putut să discut cu Toma multe lucruri despre intențiile lui împreună cu grupul organizat de rezistență în munți. Să preconiza să
organizeze acest grup de rezistență care eventual să devină un cap de pod în ipoteza că s-ar face o debarcare sau o lansare de parașutiști americani. Însă în intenția a ne scăpa de comunism. Faptul că la un moment dat părășirea de sanatoriu am făcut o vizită comprimare la Domnești cu trăsura împreună cu soția lui Toma, cu Nurții, l-a arestat siguranța, așa zicea atunci securității, siguranța. Și m-au reținut o noapte închis la siguranță la Domnești. După care m-au dat drum. 1947. Știu că grupul de rezistență a plecat practic în 1949, nu? În munci. De ce 1947? Da. De ce aceste arestări? Pentru că probabil și nu probabil, sigur, după deblocarea multor militari din toată țara, se începuseră să se vehiculeze ideea constituirii unor grupuri de luptă anticomunistă cu plecări în munte. Și atunci, sigur că pe undeva s-a spus și despre Arnăuțoiu și tatăl meu, fiind student la drept în perioada aceea, între 45 și 48, a reușit să treacă cu succes 3 ani de drept cu renumitul magistrat domnul Istrate Micescu, și apoi sănătatea degradându-se n-a putut să finalizeze, dar mă gândesc că și în mediile academice acea perioadă a început adevărata perioadă tulbure pentru istoria României. Da, era 1947, anul în care, nu știm exact data când a fost arestat, în 1947, dacă e înainte sau după abdicarea regelui, probabil că după abdicarea regelui și orice exact. Fost ofițer. Exact. Era un pericol, mai ales dacă nu erau înregimentați în armata care se supunea deja noului regim ce se contura. Vreau da. Să fac și eu o precizare cu arestările acestea. Să nu uităm că în 1946 revin la falsificarea alegerilor. Era instalat guvernul Petru Groza. Acum a început prigoana împotriva întregii intelectualități și au început arestările. Arestări chiar tineri de 17-18 ani au fost arestați, ridicați din facultăți sau din licee pentru că făceau politică țărănistă sau liberală. Era o luptă acerbă împotriva celor două mari partide istorice, național-liberal și național-țărănesc, fiindcă erau opozanții cei mai puternici ai regimului comunist. Întreaga elită intelectuală din facultăți și din licee și din școli propaga în rândul tineretului ideea aceasta că trebuie să se ia atitudine împotriva abuzurilor comuniste. Și atunci, sigur că arestările au început din 47, plus că, așa cum spunea și doamna Laurențea, se știa că se organizează la nivel național rezistența armată anticomunistă și atunci arestările erau și mai puternice și mai înverșunate și ura aceasta și dezlănțuirea aceasta anti-liberalism, anti-țărănism, erau și socialiștii lui Titel Petrescu. Toți au fost atunci încarcerați și în condiții îngrozitoare. După plecarea în munți a grupului de partizani condus de
frații mei, eu am fost urmărit pas cu pas de către organele securității, întrucât ei știau că eu am avut legătură cu ei atât cât erau la București, cât și la Moldova. Și când m-au arestat, erau convinși că cunosc din planurile fraților mei, întrucât îl vizitasem ultima dată pe Toma la București, înainte de a pleca în munți. Faptul că mă lăsau în libertate, deși știam că recunosc planurile partizanilor, mă lăsau ca o mânare, cu speranța că mă vor prinde, îi va face pe frați să vină să mă caute, sau vină să-i caut și ei să mă prindă. Arestarea din 1947 a fost doar de o noapte. A venit arestarea din 1950, care a fost cumplită și a trecut prin cele mai groaznice torturi. Această tortură, da, această tortură, dincolo de durerea fizică, este puterea unor oameni care au niște instrumente de a bagiocori alți oameni care sunt mai inteligenți decât ei. De fapt, este o încercare de a înjosi, dincolo de tortura fizică, este dorința de a înjosi, de a umili, de a-l coborî pe un om cu coloana vertebrală până la cel mai jos nivel, ca să arate de fapt că e nimeni. Tortura morală. Da. Deci este, povestea este atât de scurtă și atât de concludentă. Cred că un om normal este greu să-și revină psihic după o astfel de tortură. Dar aminte un om grav rănit și până la urmă vorbim de un tânăr între adolescență și tinerețe, că avea 26 de ani, da, când i s-a întâmplat toată nenorocirea asta. Adică ăsta e contextul. Asta a însemnat tatăl dumneavoastră și cred că tocmai de aceea ați luptat toată viața să nu se uite. Și legat de această tortură la care foarte mulți români, tineri, adolescenți, mai puțin tineri au fost supuși de-a lungul anilor de sacrificiu. Tata ne povestea că, spunându-le să-l împuște, că nu are ce să le spună, ei replicau: nu e nevoie, pentru că oricum tortura la care te vom supune te va omorâ, în mod sigur. 50, după m-am arestat în sanatoriul Todia. Arestarea a fost făcută noaptea, în 25, eram cu fete, pe la 3 noaptea a apărut în camere, în salonul în care eram, cu încă 3 colegi. Cinci securiști înarmați și m-au legitimat pe fiecare și când au ajuns la mine au îndreptat pistoalele către mine și mi-au pus cătușele, hotărându-mi să mă îmbrac. Dar eu, spunându-le că nu mă pot îmbrăca cu cătușele la mine, m-au scos cătușile și, sub supravegherea armelor lor, am început să mă îmbrac. Menționez că în sanatoriu noaptea nu aveam lumină electrică, ci stăteam cu lămpile, că se opera generatorul electric în timpul nopții. Securitatea intrase cu
eu, după ce m-am învățat, obișnuit cu disciplina, m-am căutat să-mi fac și patul. Și când am aruncat pătura peste saștel patul, s-a stins lampa care era pe lampiera mea. Și atunci am auzit un bușit tare, ca și cum cineva s-ar fi aruncat de la etaj. Când am aprins însă lumina, am văzut că cei 5 securiști erau pe săpaturile colegilor mei, ascoși, de teamă ca nu cumva eu să-i împușc, deși nu aveam la mine nici un fel de armă. M-au înjurat, mi-au pus din nou cătușele și în felul ăsta am fost scos afară din sanatoriu. Era un cer cumplit seara, la care citise în termometru că era minus 27 de grade. În curtea sanatoriului erau venise după mine 16 mașini de teren, gazul, deschise, vine cu milițieni securiști, cu șube, cu căciuni, cu busoar. Iar eu eram îmbrăcat doar cu un pantof, cu pălărie și un fugarin, așa cum plecasem la Paște în 1949, când fusesem învoit câteva zile de sărbători acasă la Mușoara. Atunci am arestat pe tatăl meu și eu m-am întors înapoi în sanatoriu. Fiind un ger năprasnic, după 10 minute de mers în această mașină deschisă, mi-au degerat urechile. Am simțit cum au trosnit și nu l-am mai simțit apoi. Mergând cu mașinile, m-am ajuns la Sfântul George, unde securiștii s-au oprit că a zis că le este foarte fric să mai încălzească. Abia când am intrat înăuntru, acolo, în vitrina unei biblioteci, am văzut că urechile mi s-au înflat. Am stat 20 de minute, am plecat mai departe, tot cum aceste mașini deschise, la Brașov. Am ajuns acolo, m-au percheziționat, m-au descuțat și m-au băgat în celulă la subsol. Un subsol care mirosa a DDT. Apoi, zile în șir, eram urcat sus la etaj, unde erau camerele de tortură. Acolo mă torturau cu curent electric. O rangă introdusă sub picioare. Eram legat așa cum treci un miel pe care o duci pe par și torturat cu curent electric care îmi dădeau niște dureri groaznice, dar nu mai puteam nici respira. Și ei mă torturau, îmi băgase ciorapii care pusesem în picioare, îmi băgase în gură ca să mă pot să țin. Deși în curtea securității vorbau niște motoare de mașină, anume ca să nu se audă țipetele torturilor. Unitatea voia să știe tot ce se poate despre organizația partizanilor de munți. Eu nu puteam să răspund nimic, nici din ceea ce știam, pentru că îmi dădeam seama că aș fi implicat toată familia și nici eu nu mai aveam șans
să scap. Când simt, când îmi dau perioade de repaus în timpul torturii, îmi puteam să rapid în gură ca să pot vorbi. Și când mă întrebau despre lucruri banale, despre cum se înțelegeau, cum mă înțelegeam cu frații mei sau cum se înțelegea Toma cu mulții, cu familia lui și cu socrii, atunci le dădeam ca să mai câștig și timp de repaus pentru mine să mă repac, le dădeam cu lux la amănunte, lucruri fără importanță. Apoi începeau iarăși tortura sălbatică care mă făcea negru cu cât tot sângele se concentra în interior, la față eram negru, privindu-mă la fel în vitrina unei biblioteci care era biroul de tortură. Atunci m-am întrebat și ce politică am făcut și sincer am mărturisit că am fost natural țărănist. Lucru pe care ei probabil îl știau, desigur. După multe și repetate torturi, m-au dus la Pitești, însoțit de trei milițieni securiști. Acolo m-au predat capitanului Câlnu, care era comandantul securității. Când am intrat în biroul securității, erau 5 sau 6 securiști, de care 4 erau ofițeri. Când am intrat înăuntru și însoțitorii mei, milițienii, m-au prezentat cine sunt, toți securiștii au stărit în picioare, cu pistoalele în mână, îndreptate asupra mea. Fiind nespăimântați, numai de oamenii, de al nostru. Cu toată durerea și psihiurile prin care trecusem, nu m-am putut abține să nu zâmbesc la această panică a lor și la faptul că au sărit în picioare auzind de numele de al nostru. Eram în celulă cu doctorul Stănescu, medicul șeful meu, șeful de secție unde pusesem internat la sanatoriu, Toria. Atunci mi-am dat seama că l-au arestat și pe el. Și el îmi controla cu mâna, îmi băga mâna sub braț să-mi controleze febra, fiind experimentat de ceea ce îi povestisem eu în șoaptă de torturile în care trecusem. În urma torturii și anchetele făcute, erau convinși că nu au ce scoate de la mine, mi-au dat drumul de regisoare. Da, deci era cinism. Exterminare. Era... Da, de un cinism, considerau că valorile intelectuale nu contează sub nicio formă dacă poți să anihilezi omul fizic. Aceasta s-a urmărit tot timpul. Și fizic, anihilarea și psihic. Fizică, psihică, da. Într-adevăr. Să treci prin aceste torturi cu electroșocuri este cumplit, este dincolo de puterea mea de a înțelege cum un om rezistă și cum rezistă zile în șir de tortură, pentru că nu au fost doar o dată, s-a întâmplat în mod repetat, s-au repetat aceste chinuri. Și cu toate astea, dorința de a nu spune nimic despre lui cei dragi a fost atât de puternică
Nu a cedat niciodată. Și l-a susținut să reziste torturilor fizice, pentru că, așa cum spune în mărturii, și ne povestea și nouă, săptămâni în șir, până când a început să se refacă, doctorul care venea dimineața întreba, n-a murit pacientul de la camera antimorgă? Și așa cum spune și tata, acela eram eu. Am fost internat într-o cameră în salonul 20, eu singur, întrucât era o cameră antimorgă, cum se spunea, auzeam dimineața un doctor întrebat să se face. A murit bolnavul de la camera 20, acela era eu. Și eu mă încăpățâneam să trăiesc. Să ai dorința de a supraviețui, dar numai sprijinul în bunul Dumnezeu, pentru că mi-aduc aminte ulterior în anii care au urmat și le spunea și copiilor mei, n-au contat sau au fost mai ușor de suportat toate vicisitudinile, umilințele, faptul că și-a pierdut frații executați, părinții în închisoare. În 1960 a murit, din păcate, mama mea la doar 34 de ani, dar spunea că cea mai mare disperare a considerat că este atunci când îți pierzi credința. Și cred că această credință i-a dat puteri supranaturale să reziste acestor torturi. Și puterea supranaturală a mamei dumneavoastră de a-l iubi. Pentru și grija că, extraordinară. Da, pentru că să te îndrăgostești de un om care a fost foarte grav rănit pe front, da, pare o poveste romantică. Să-ți abandonezi viața liniștită, locul tău de muncă și să pleci în necunoscut cu un om care aparține unei familii hăituite și, și să știi că de aici încolo tot destinul tău va fi să fugi și viitorul respectiv. Și da. Să ai parte de probleme grave, mie mi se pare un act extraordinar de iubire absolută din partea mamei dumneavoastră pentru tatăl dumneavoastră. Greu de înțeles că un om, o femeie, poate să se îndrăgostească atât de puternic de un astfel de bărbat. Înseamnă că acest bărbat chiar a fost special. Da, sunt convinsă că mama a reușit să-i descifreze calitățile morale extraordinare ale tatălui meu și așa, într-adevăr, a și fost. Pentru că trebuie să spun, pentru noi copiii lui, pentru nepoții lui, nepoții și din partea mea, fiica mea și fiul meu, nepoți și din partea fratelui meu, tatăl meu a fost binecuvântarea pe care ne-a dat-o bunul Dumnezeu și așa cum simțim clipa de veșnicie. A întruchipat tot ce poate să existe într-un părinte pe acest pământ. Aș putea da. Completa că l-am cunoscut personal pe domnul Arnăuțoi Anton. Era într-adevăr de o finețe și de o distinție rară. Când mi se confesa referitor la tragedia vieții prin care a trecut, avea atâta demnitate, atâta eleganță în felul de a se exprima. Nu blestema, nu se lamenta, avea o ținută aparte. Și niciodată n-a spus că este erou. A avut o modestie și, vedeți, era o tradiție de educație. Astea erau în epocă, la majoritatea familiilor, niște lucruri firești să-ți dai viața pentru țară. Acum, sigur că eu m-am gândit în timp ce discutam noi aici,
De ce oare era acest cult pentru marile valori morale? Păi să nu uităm, trecuserăm prin războiul din 1877, trecuserăm înainte prin unirea de la 1859, deci războiul de la 1877. 1918, unirea, războiul întâi mondial, 1914-16-18. Vedeți, poporul ăsta a fost încercat prin momente grele de istorie și probabil că asta l-a întărit, asta l-a format să aibă prin tradiție părintească, prin școală, prin biserică, prin familie, să aibă această verticalitate minunată. Sigur, nu toți au fost, dar adevăratele elite morale au fost, s-au distins. Ei, domnul Anton Arnăuțoiu a fost una dintre aceste elite. Cu o mare modestie și te pătrundea sufletește dramatismul povestirii, tonul vocii, blând și sigur că da, uneori găseai duioșie în exprimarea dumnealui, alteori simțeai și o undă de nemulțumire, de revoltă că s-a întâmplat așa ceva cu destinul familiei, cu destinul țării. A simțit întotdeauna, dincolo de familie, a simțit destinul unei întregi națiuni. Și pe mine asta m-a impresionat în mod deosebit la dumnealui. Da, ne întoarcem la acel an 1950 cu, cred că cea mai grea dintre arestări. Tortura de la Brașov și apoi intrarea în vestita închisoare de la Pitești și întâlnirea cu la fel de vestitul, maleficul Cârnu. S-a întâmplat să fie arestat, dar nu judecat. Deci asta era o practică curentă în România acelor timpuri. Să arestezi un om fără să fie vinovat de absolut nimic, să-l supui la cele mai crunte torturi în speranța că va spune el ceva și apoi va fi judecat pe măsura celor pe care le va spune. Cât a stat în Pitești, la Pitești cât a stat? Din ce ne povestea, adunate, au fost săptămâni, luni, dar din păcate, așa cum ați spus și dumneavoastră, neputându-i se să îi se aducă acuze, chiar și fabricate, să spun eu așa, n-a primit o hotărâre în instanță. Și ceea ce este foarte grav, a fost deposedat pur și simplu de toate bunurile lăsate de părinți. Pentru că în 1958, după a treia arestare a tatălui meu în 1956, în 1958 eram la Nucșoara, eu și fratele meu, eram deja de vreo 2 ani și în mai, când deja se cunoștea că au fost prinși sau cel puțin înconjurați frații lui, grupul Haiducii Mușcelului, cei care mai rămăseseră alături de Toma și Petre. Administrația din Ușoara a venit și ne-a pus în vedere, l-au anunțat securitatea că trebuie să plece. Deși tata le-a spus, eu aici este casa mea, este comuna mea, și trebuie să spun și totdeauna spun domnul milițian Ionescu, că au fost și printre acești, știu, angajați ai acestei administrații, acestui serviciu din țară, au fost și oameni sufletiști, buni români, a venit și i-a spus lui tata, domn Tonică, ia pe doamna bolnavă, pe copiii dumitale, că uite, ți-a prins frații și nu se știe ce se poate întâmpla.
deși ar trebui să rămâi, că aici este locul dumitale, și mi-aduc aminte, este iar o amintire care m-a marcat foarte mult și nu pot să uit. Deci eu aveam 6 ani, fratele meu cu aproape 2 ani mai puțin. Ne-a dus cineva o căruță, bunica mea ne-a pus niște cași și niște, și într-o oală de pământ niște gem de prune și în miez de noapte, pe o lumină a lunii, pe o lună, cât roata carului, ne-a fost steaua noastră călăuzitoare și nu ne-a auzit absolut nimenea. Am reușit să trecem dealul în Brădet, de acolo în Brădet am ajuns la Domnești, de la Domnești am luat, cred că am ajuns spre dimineață, până la Câmpul Lung, Pitești și de la Pitești ne-am întors la Sighișoara. Dar nu pot să uit luna aceea trimisă de bunul Dumnezeu, lumina ca și când era ziua. Și n-a putut să vină nimeni să ne prindă, pentru că mi-aduc aminte din istoria mișcării anticomuniste, au fost câțiva săteni, unul dintre ei avea un băiețel de 4 ani și securitatea, ca să poată să îl prindă pe taicăsul, l-a luat pe acest băiețel și l-a atârnat în fântână. Și în timp așa vorbeam cu tata, probabil puteam și noi să avem aceeași soartă sau același tratament la vârsta aceea fragedă. Vorbim de 1958 acum, când s-a după a treia arestare. Dar în 1956 a mai fost odată arestat tatăl dumneavoastră. Aveați 4 ani, nu? Da. Cred că e foarte, din nou, foarte, foarte important, pentru că încerca să aibă o viață normală, să se căsătorească cu femeia care îl iubea atât de mult, să aibă copii, să aibă urmași în tot acest context, să trăiască ca un om normal și să uite de tot ceea ce se întâmplă în jur, să se concentreze pe această minune de familie care se înfiripa. Și din nou să fii rupt din această încercare de a-ți crea propriul univers frumos și fericit și să fii din nou arestat și dus în închisoare să te întrebe ce? Înainte de această arestare, după plecarea de la sanatoriul Toria, unde nu au mai fost primit tata, așa cum reiese din mărturiile sale, au ajuns în Ardeal la un sanatoriu în județul Bihor și în anul 1951 s-au căsătorit religios la biserica din localitatea Gheghie, se cheamă, acolo m-am și născut eu în 52. Apoi în 54 se naște fratele meu la Oradea. Așa cum va spune și tata, a încercat să lucreze pe niște șantiere din Ardeal, fiind priceput așa, pentru a-și susține modesta pensie de invalid de război, având o soție cu probleme de sănătate și 2 copii mici. O perioadă, un an de zile, pe mine m-au trimis la părinții mamei mele în Oltenia, la Corabia, pe fratele meu l-au trimis la Nucioara la începutul anului 56, când se întorsese și taica Iancu și maica Laurenția din prima lor detenție. Și apoi, la finele anului 56, am fost și eu la Nucioara. Dar între timp, când era tehnician la aceste șantiere și era trimis frecvent la București în delegație de serviciu, înainte de a merge la ministerul respectiv,
a trecut să-și viziteze fostul general Negrescu, generalul de aviație, și l-au oprit pe stradă un grup de securiști, milițieni, l-au dus la securitate, l-au interogat, l-au reținut noaptea, a doua zi, fără explicații, i-au dat drumul. Da, încercând să-și schimbe destinul, plecând în Ardeal, plecând departe de această zonă, tot se așteptau ca într-un fel sau altul să ia legătura cu familia, să afle ceva și să poată să spună ceva. Mă Da. gândesc dacă nu cumva în 1956 era contra-revoluția din Din Ungaria. Ungaria, Da. exact. Ardealul era în graniță cu Exact. Ungaria, ei erau deja cu statut de deținut politic, de urmăriți politic, și atunci este explicabil, din nefericire, de ce l-a arestat. Atunci au fost niște arestări masive și Da. între toți intelectualii români, și Foarte Paul mulți Goma și studenți, foarte mulți atâția, tineri intelectuali, da. studențime, sigur că da, preoțime, i-a luat pe toți, pentru că regimul comunist se temea ca nu cumva ceea ce se întâmplă în Ungaria să se facă și în România, mai ales că în România condițiile erau mult, mult mai cumplite față de ce era în celelalte țări socialiste vecine. Și mai ales că, completez pe Sigur. doamna profesor, luptătorii erau încă mulți în Sigur că 56. da, sigur. Și dacă forțele, cei civili, plus Dacă precedentul cu fraternizau, ce se întâmpla? Ungaria. Ungaria era aproape. Și dacă ei fraternizau, Un și... arnăuțoiu lăsat liber în Ardeal și venit în vizită la București era evident suspect în acest context. Menționez aici că ultima arestare n-a uitat, nu l-a uitat, l-au avut în evidență continuu și întotdeauna pregătiți să-l scoată țapii ispășitor la un moment dat pentru ceva, pentru ceva. 1956, cea de-a treia arestare, este înainte de a fi găsiți în munți și arestați Toma și Petre. S-a întâmplat în 1958 În mai. această arestare. Cum a aflat, cum s-a aflat, ce s-a întâmplat? Foarte interesant că și emoționant și spune tata în mărturii, în 58 în mai primește o telegramă de la mătușa mea, tanti Lenuța, vină urgent acasă. La Nucșoara, tata grav bolnav. Așa, tata și-a dat seama că, de fapt, frații lui au fost prinși.
A venit la nupșoara, noi eram acolo, am povestit anticipat episodul. Securitatea i-a pus în vedere, mai ales că, așa cum am spus, începând cu 54, tot timpul au fost în două din camerele casei de la Nupșoara, unde am stat și noi cu bunicii, după primele lor arestări, au stat securitatea. Și atenți ziua, noaptea la tot ce se întâmplă, la tot ce vorbeau bunicii mei. Și tata a spus, dar este comuna mea, este casa mea, cum să plec, aveți vreun act prin care mă îndepărtați de aici? Sigur, l-au amenințat, tata a rămas până a doua zi și așa cum am povestit, noaptea, târziu, cu o căruță am trecut în Brădet și de la probabil sigur cu sprijinul unor consăteni de bună credință în amintirea bunicilor, ținând încă la bunicii mei, ne-au ajutat cu acea căruță. Milițianul domnul Ionescu a venit și a spus lui tata și să plecăm și de la acela a fost părăsirea tenebrelor vieții spre salvare, pentru că este foarte greu de gândit ce ni s-ar fi putut întâmpla. Da, și este greu de crezut că cineva din familia Arnăuțe a mai scăpat, pentru că după arestarea celor doi frați, părinții au murit în închisoare, Iancu și Laurenția, Toma și Petre au fost împușcați, executați la Jilava, Elena Florea, A fost doamna până în Elena, 62, a a fost și dânsa fost în închisoare. în închisoare, tot din dorința de a o omorât și pe ea în închisoare, pentru că acele închisori erau închisori de exterminare, efectiv. Dar iată Așa. câtă putere în această familie să trăiască, să se îndrăjească să trăiască și să ducă mai departe mesajul acesta pe care l-a avut de transmis. Că mi-aduc aminte, tanti Lenuța, în decizia de a fi arestată în cei 6 ani și jumătate, o misiune de denunț, pentru că nu și-a denunțat frații despre care sigur știa, nu și-a denunțat părinții, unchii mei sunt executați după un an de anchete crunte, numai cu lanțuri la picioare, la Pitești, la închisoarea Pitești, Tribunalul Regiunea a doua a București, acolo a susținut procesul. Sunt executați în 1959, în nopțile de 19, 20, 21 iulie, la Jilava, în Valea Piersicilor, se chema locul. Așa. În 60 moare mama mea. În 62 încă și toată viața a purtat suferința morții mamei. Tata află că bunica a murit la Miercurea Ciuc. Bunicul la o lună de zile moare la Botoșani, pentru că n-a putut supraviețui aflând, se gândeau că poate totuși culmea durerii, mai profundă durere, bunica moare cu 2 săptămâni înainte de a fi eliberată, dar sigur cred că a aflat, sunt convinsă de execuția fiilor și n-a putut Nu mai supraviețui. interesa libertatea. Exact, mi-aduc Pentru că știa că aminte. nu mai are pentru ce să mai lupte. Era Exact, și foarte bună. mi-aduc aminte că atunci când a murit în februarie 44 unchiul Neluț,
Am o scrisoare, multe scrisori am de la bunicii mei către tata. Îi scria tatălui meu, bunica spunea, avem atâta noroc că mai trăim. Nici nu există, toată iubirea și durerea au fost acolo, în acele puține cuvinte, avem atâta noroc că mai trăim. Da, au fost puternici și tari cât copiii erau în libertate. În munți hăituiți, dar erau în libertate. Atâta timp cât i-au știut acolo liberi, au rezistat prin orice tortură, pentru că bunicii au fost și ei la rândul lor arestați de mai multe ori și torturați. În copilăria scurtă petrecută acolo în Nucșoara, foarte mică fiind, cum era atmosfera? Am niște scrisori că le recitesc, de-a lungul timpului le-am recitit scrisori în care taica Iancu le scria părinților mei, care erau în sanatorii și aveau grijă de sănătate. Grijă deosebită, pentru că v-am spus, când ieșeam și sau eu îl strigam pe Toma și vedeam milițienii ieșind speriați, și noi eram niște copii de 5 ani și 6 ani și 4 ani, dar bunicii atâta grijă și iubire, încât noi ne dezvoltam armonios pentru vârsta aceea. Cu toate bunătățile aveam, țin minte și acum, așa cum există și cum a existat în multe sate românești, o masă rotundă cu scaune rotunde din lemn și mă mai hrâiam cu fratele meu pe care scaun să ne așezăm. Ne cumpărase tata, ne trimisese o trotinetă și bunicul îi scrie, făcut ordine cine merge primul cu trotineta, dar, și ca să nu se certe, am băgat-o în garaj și, în paranteză, scrie în baie. Aveau și foarte mult umor, o familie care și-a păstrat simțul umorului, și-a păstrat spiritual, pofta de viață. Da? Exact, da? Exact. Și exact. V-au învățat, dincolo de aceste dureri, v-au învățat, copii fiind, să vă bucurați de toate cele ale copilăriei, nu să trăiți în traumă și acceptând destinul ăsta al tragediei. V-au învățat să aveți spirit, să vă continuați viața dincolo și să fiți moștenitori adevărați ai acestui și mod de a trăi arnăuțoi. Exact. Bunicii mă învățaseră de mică, sigur că da, tatăl nostru, și mi-aduc aminte, îl spuneam duminica în biserică. Mult curaj, mult curaj, pentru că era și asta o formă de afișare a puterii familiei Arnăuțoiu, să-ți scoți copilul în biserică în fața tuturor și evidenția multor oameni care erau cu urechile și cu ochii ațintiți să vadă ce se mai spune în biserică, pentru că inclusiv în biserică existau informatori ai securității sau chiar securiști care să urmărească. Dar faptul că un mic copil de Arnăuțoiu spune tatăl nostru în mijlocul bisericii, că așa știu că e tradiția, este și asta o formă de sfidare a tuturor opreliștilor care se puneau asupra familiei și asupra comunității. Doamna Budulescu, ați cunoscut pe doamna Laurenția, ați cunoscut fenomenul din jurul acestor luptători. Eu nu pot să le spun haiduci, pentru că sunt mai mult decât haiduci, sunt altceva, sunt luptători pentru libertate. Păi, probabil termenul de haiduci e asimilat metaforic ideii de libertate. Haiducii se știe că luptau întotdeauna singuri, izolați și erau permanent urmăriți de poteră. Dar ei îmbrățișau viața asta de codru, de libertate. Aici însă are altă conotație termenul de haiduc. Lupți ca să-ți păstrezi
opinia ta, libertatea ta de credință are o conotație mult mai profundă și mai gravă. Nu ne mai referim numai la o haiducie, mă rog, mai mult sau mai puțin romantică, ci ne referim aici la o haiducie de altă natură, de o haiducie silită de condițiile vitrege politice, când trebuie să rămâi un reper de ideal pentru cei de lângă tine ca să poți să fii sprijinit și împreună cu ei să poți să realizezi un ideal. Are, după părerea mea, o conotație mult mai profundă și de altă larghețe, ca să zic așa, cu o sferă de înțelegere mult mai largă. Într-adevăr, am cunoscut mult și nucșorenii, l-am cunoscut și pe domnul Ionescu Mihai, despre care a amintit doamna Laurenția. Era fost milițian, cum spunea el, și era așa de simpatic și de hâtru. El era moldovean de origine. Avea un umor fantastic, deși fusese operat și suferise în închisoare și era cu stomacul distrus, cu toate organele interne distruse, avea totuși un umor extraordinar. Soția lui era moașă în comuna Corbi, acolo locuiau ei, a sprijinit pe Marinica Chirca, a sprijinit grupul, în calitatea ei de moașă a reușit să fie suflet din sufletul neamului, cum s-ar spune, a fost acolo prezentă cum a putut prin ajutoarele pe care le-a acordat. Cu riscul vieții, cu riscul libertății și ea și soțul ei. Niște oameni de toată isprava, fără să fie academicieni, fără să fie niște oameni titrați cu pretenții, dar aveau altă noblețe, noblețea sufletului. Îi contează enorm. Noblețea titlului, să zicem că este relativă, e un titlu pus pe o hârtie, dar noblețea sufletului e o trăire, o trăire fantastică și am avut pentru toți pe care i-am cunoscut o anume apreciere, un anume sentiment de religiozitate, de reverențiozitate, mai ales că și familia mea a avut o mulțime de lucruri de suferit, cum de fapt toți din zona Mușcel, fiecare însă în felul lui. De exemplu, tatăl meu și-a dat demisia în 1947 din magistratură. N-a mai acceptat să fie procuror, era la Iași. Și a plecat din Iași. Nu se mai putea. Nu putea să conceapă ideea să aibă în calitate de procuror în fața lui niște oameni care luptă pentru libertate și el să-i acuze. N-a putut suporta acest lucru. Că pe urmă a avut el de suportat alte consecințe, n-a fost numai el singur care a suportat. Colegii lui de bună credință, cunoștințele, rudele, familia noastră și alte familii au avut enorm de suferit. Dar, vedeți, s-a înscris o pagină de istorie cutremurătoare despre care aș zice pentru tinerii noștri să se aplece un pic cu atenție, cu emoție și cu maturitate. Să înțeleagă că un popor nu rezistă decât prin idealurile lui și prin simbolurile care poartă aceste idealuri spre împlinire. Nu putem subzista ca nație liberă, independentă, dacă nu avem aceste lucruri în suflet sădite și nu ca niște vorbe goale pe niște cărți. Moștenirea de familie. De aceea rog părinții și familiile să fie foarte atenți cu copiii, că erau în vremuri de restriște, nu toți copiii erau fii de medici, de ingineri, de savanți. Erau și copii obișnuiți, dar aveau acel respect extraordinar,
acea dragoste de învățătură. Poate n-aveau posibilități materiale și învățau, învățau până când se găsea totuși cineva și îi ajuta și îi promova și ajungeau să facă facultăți în străinătate și să vină înapoi ca niște elite adevărate. Adică asta mi-aș dori de la tânăra generație, să continue ca un fir absolut de nedespărțit de istoria recentă, de istoria trecută, de cea actuală și cea viitoare. Să înțeleagă acea elită intelectuală, acea elită morală și să continue pe aceeași direcție. Cu respect, sigur că da. Cu respect și cu emoție și copiii care nu pot ajunge la performanțe intelectuale, dar pot deveni niște meseriași foarte buni, niște oameni destoinici, niște oameni echilibrați, care să ne facă societatea într-adevăr mai bună și mai frumoasă. Dumneavoastră ați trecut prin toate acestea, tatăl dumneavoastră era deja trecut prin toate aceste momente, cu tot ce se întâmplase cu familia și ați reușit totuși să fiți sănătoși la minte și să vă puteți găsi reperele în așa fel încât în viață să continuați să trăiți frumos, fără să simtă lumea drama și să vă bucurați de viață. Este adevărat, trebuie să adaug la 2 ani și jumătate de la decesul mamei noastre, tata se recăsătorește, a doua soție, Mica, cum îi spuneam noi, vine și dânsa cu un copil din prima dânsei căsătorie și am găsit în memoriile, în mărturiile tatălui meu, probabil se apropia de plecarea spre cele veșnice și pentru că Evelina a chemat-o pe a doua soție a tatălui meu, a trăit până în anul 2006, atunci a decedat dânsa, dar tata înainte, în mărturiile sale, spunea să ne aducem aminte și să fim alături când el nu va mai fi. Vă dorea o familie în continuare, pentru Da, și că să știți, am vizitat-o la Sighișoara și în perioada în care copiii mei erau mici, pe Antonella, că pe fica mea o cheamă Antonella Ioana, am dus-o acolo la Sighișoara și îmi spunea recent, chiar ca o bunică adevărată a fost Mica. da, există, dacă ai voință, poți să treci peste aceste drame și să încerci să îți crești copiii, să-i îndrumi către libertate, către ceea ce e frumos, către ceea ce trebuie să vadă un copil, seninătate și libertate, ca să-i lași bucuria de a crește în viață. Și eu și fratele meu avem copii. Am avut bucuria, cred că ultima aniversare a tatălui meu, am și o fotografie cu copiii mei 9-10 ani. Am fost la Sighișoara și cu mătușa mea și cu fratele meu. Asta se întâmpla în 99-2000. Da, 97-98, oricum, când deja se vedea că sănătatea tatălui meu merge din rău în mai rău. Medicul curant pe care l-a avut 10 de ani acolo îi spunea mereu: domnul Arnăuțoiu, viață de fotoliu. Deci ne imaginăm ce poate, adică cât era de precară sănătatea și dar a știut toată viața să ne alinte și pe mine, deși aveam și eu deja copii, și pe copiii mei și mi-aduc aminte când venea pe la mine, când i-a mai permis sănătatea și a venit la Câmpulung și deja îi aveam pe copii,
Cristian, băiatul meu, mic, 7-8 ani, după masă, tata spunea să rămână pentru masă. Și fiul meu zice, păi măi, tataie, de ce zici tu lui mami, că doar e fiica ta? Dar zice, mama ta a pregătit masa și mama ta este o doamnă, chiar dacă este fiica mea, fiica mea și mama voastră. Așa, avea un dar de a-ți dărui din toate suferințele, pentru că mereu am spus, dacă a reușit, dacă bunul Dumnezeu i-a dat, l-a binecuvântat cu viață, cu toate suferințele, să supraviețuiască și dintre cei 4 băieți ai familiei învățătorului din Ucșoara să rămână un băiat în viață, totuși și-a păstrat bunătatea sufletească, generozitatea. Era, avea și un spirit ironic, extraordinar. Da, important e să nu-ți pierzi umorul, să nu-ți pierzi sufletul, pentru că atunci... Credința, așa este. Da, tragedia chiar vine peste tine, așa chiar este. Te așa doboară. Este. Cred că și această putere de a trece peste, voit, cred că a făcut și exerciții să treacă peste ca să poată să trăiască dincolo de sănătatea precară, exact, și de toate, exact, ce s-a întâmplat. Exact. O voință și extraordinară. A trăit la Sighișoara, acolo era un... și mereu comentam această zicere a unui sculptor maghiar care atunci când se simțea părăsit, neputincios, spunea, mă simt pe nicării. Și foarte mulți, mai îmi spunea și tata, Doamne, de câte ori nu m-am simțit pe nicării. Da. Doamna Bădulescu, mai dați-ne o pildă de înțelepciune pe final de emisiune ca să încheiem așa cu atmosfera aceasta oamenilor frumoși pe care ați cunoscut, pentru că ați cunoscut mai mulți dintre acești luptători. Da. Chiar foarte mult timp ați stat lângă un astfel de luptător și știți ce însemnau ei. Eu zic să nu-i uităm, să nu le uităm memoria, să ne aducem aminte cu mare respect și să încercăm să le urmăm exemplul de repere morale, de corectitudine, de verticalitate, de frumusețe sufletească. Dacă au fericirea să nu se confrunte cu o istorie tragică pe care noi am trăit-o, apoi să aprecieze aceste lucruri și viața noastră și societatea noastră să o facă mai bună și mai frumoasă. Asta e părerea mea. Mulțumim, atâta timp cât dumneavoastră sunteți și ne mai aduceți aminte și ne mai învățați care sunt reperele corecte în viață, și eu este bine. Exact. Este bine, vă toată mulțumim. Toată viața învăț și eu, să știți. Asta e important. Mulțumim foarte mult și sper ca toate aceste cuvinte spuse despre viața unui om să fie auzite, să fie înțelese și să fie pildă pentru cei care sunt astăzi fericiți și își caută destinul. Eu mulțumesc încă o dată pentru că mi-ați dat ocazia să-l omagiez pe tatăl meu, pe fiul și dânsul fiul familiei învățătorului Iancu și Laurenția din Ucșoara. Și a fost ultima dată când am plecat.